din nou la făgeturi forte. Pentru a nu știu câta oară facem un pic încălzire. Astăzi o să alergăm ușor, cer să fac chiar long run și să mă bucur alea din făget. 3, 2, 1. Start! Acum vă rog, pentru că am dat drumul la start. Și eu mi-am dat drumul la start. Suntem în direct cu Valdi de pe traseu. S-a dat drumul la concurs. Astăzi se zvonește că o să câștige cine trage mai tare și cine nu se accidentează. Dacă tragi tare și se accidentează, s-ar putea să nu câștige. Dar s-ar putea să și câștigi. Depinde, sunt prea multe variabile. Deci o să câștige ăla care trece primul linia de finish. Eu vreau una golă. Filmează UK Mars. Și acum urmează din nou să urcăm pe... Pe Ana. Ce stați așa capră? Cam așa frumos. Culori de toamnă. Super mișto pe aici. Ce pățâși? Spatele? Băi, că nu mai avem mult. Pot Cătălin pe la tine? După 18 km m-am întâlnit cu Liviu, care a terminat cursa și a venit înapoi ca să alerge cu mine. Vezi, prieten adevărat. Dar n-am trecut de finish. S-a oprit înainte de finish și a zis că vrea să trecem împreună. Hai, ui. Vin, îl aștept pe Liviuț. Hai, mă, că desfac ăștia finish-ul până ajunge. Nu o să mai ai ce poartă să treci. Eu vreau de aici, că are mai multe. Mai punem vreo două. Bagă-n tine. Bagă-o toată. Și azi, Liviu, cum au fost ultimele metri? Ultimele metri au fost extraordinare. Am avut un coechiper pe măsură și adversarul care venea din spate nu a reușit să ne întreacă. Pentru că a fost foarte bun eu și cu echipierul meu. A reușit să întreacă la tine, mă. Și ce mănânci acolo? Mănânc un fel de mâncare ungurească care a ajuns la noi aici în Ardeal cu ajutorul prietenilor noștri. Bine, și este o mâncare tradițională ardelenească. Gulaș de porc, foarte fierbinte.